Mă, salut, eu Salezem și ăsta este un mod showcase al lui GTA 5 de... Acolo puteți să-mi vedeți mașina care pentru mine cam place, în fine. Păi normal. Haideți să vă arăt ce schimbă acest mod. Vedeți acolo un colțișor cu o baterie. Aia e bateria de la telefonul tău. Și dacă ți-ai apăsat tabul, băi, dacă ești aici în meniu de arme, puteți să vedeți că aici este... O să vezi că aici este ca un Watch Dogs, unde ai toate armele, ai toate chestiile, toate câmpenile, iar aici este, da, toate mașinile din jur să facă nu știu ce. Haideți să punem mașina asta să accelereze. Accelerează, mă! Oh, fuck. Ce-am făcut? Bă, mi-a dispărut mașina. Ce? Upsi. Îmi trebuie mașina mea. Aia îmi place mai mult. Bine, știu că i-am pus viața infinită și de-aia zic. Mie unul nu prea îmi place meniul ăsta pentru că, da, nu-mi place. Pur și simplu nu-mi place. Aia e mașina la care nu știu ce am făcut. Dar mă uit după mașina mea, mă, știi? Și tot nu o găsesc. Ta. Ta. Bă, unde ești, mașină? Ia. Unde mai e mașina, mă? Ah. Păi? Înseamnă rape mașina aia. Și înseamnă că trebuie să spawnezi alta! Da. Ce vrei, mă? Uitați, pot să controlez dacă vreau și uite-mă pe mine, mă, ce sexy și frumos sunt. Hai, mă, să mă calc, mă. Vezi, mă, interacționează cu tine dacă e nevoie. Da. Eu nu prea știu să fac mod showcase-uri, bă! Fuck. Dar în fine, haideți să-i facem ceva. Uite, se declanșează armele. Da, mă. Ok, și haideți să găsim o mașină să mergem în centrul orașului, pentru că pentru că mi-am pierdut mașina. Am uitat să zic ceva despre cum se activează toate chestiile, toate trestile. Uite, mă, vezi râul ăla micuț acolo? Apeși pe el și schimbă chestia aia care vrei să faci la mașină sau la ce să faci. Și TP-ul faci, apeși și îți faci. Mă, ce mi-ai arătat tu cumva? Wait. Mașină! Stai. Nea. Intră. Stilul țigan. Aoleu, copyright. O, mă, ia să vedem ceva. Decapotabilă! Mereu mi-a plăcut astea decapotabile. Ești, mă, țigane. What the fuck? O leacă de lag, dar nu-i problem, man. Hai să ne reparăm mașina. Să mergem într-un loc cu semafoare. Care nu știu unde naiba aia poate fi. Bă, stai. Muzică copyright. Să-ți merg mai încet, că eu am placă video de-aia mai antică puțin. You know what? Screw this. Ăla-i. Aici, dacă... Oh, lag. Nu, mă, dacă puteți să vedeți... Mamă, de ce am lag? Asta e, se generează.
Ok, dacă puteți vedea acolo este EU cu care să vă arăt ce face. Asta poate să facă aproape la orice intersecție, aproape. Nu mă vedeți ăla? Dacă apăs E este să-mi arate camera de trafic și dacă apăs e verde. Și e un haos total. Deci cu modul ăsta poți să faci un mare haos. Nu știu. Cu modul ăsta cel mai mare haos poți să-l faci doar dacă... Da. Iar aici știi deja cum se folosește totul, da. Ăsta o să vi-l arăt când o să fac eu noapte, care, nu știu, o să fac imediat. Dar între timp hai să ne mai bucurăm de chestia asta, de ăsta, mă. Mașină. Ăla e, frasul. Mișcă! Asta nu poți. La faza nașpa, la ăsta... Aoleu, ce-am făcut? Așa. Faza nașpa la modul ăsta e că mașinile prea cool nu le poți controla. Stai să omoră o persoană nevinovată. Mori în chinuri! Rape. Rape tipul ăsta. De. Bidoanie de way. What the fuck? Ce vrei, mă? Ia să fac țărăgan. What Țăgan! Mori în chinuri. Got to go fast, mate. Bidoanie de way, hai să continuăm jurniul nostru. Bateria de la asta se reîncarcă doar așteptând. Asta e cel mai ciudat lucru. Și acolo puteți vedea că am hackerit camera de supraveghere și acolo ne puteți vedea pe noi. Suntem foarte sexy. Da. Și după cum se poate vedea chiar foarte bine de aici, este chiar foarte un trafic liniștit până când... De... Mie îmi place modul ăsta, nu știu de ce, dar știu că mie îmi place. Din nou, nu știu de ce. Dar îmi place, na. Țăgan. Hai să fac noapte. Că asta am întâmplat. Nu mă, deci vedeți, e noapte. Stai. Nu-i beznă. Acum e beznă. E beznă totală, ăsta e așa. Te duci aici în modul ăsta și dai de rotița de la mouse. Și dacă apeși aici, dar ai nevoie de bateria full, se ia tot curentul din tot orașul. Iar tu poți să scapi bine mersi de poliție în caz că ai wanted level. Da. Mie asta îmi place în cea mai mare parte la modul ăsta. Și încă poți crea catastrofe. Chiar și pe întuneric. Și asta e chiar foarte ciudat. Și nu te speria! Lumina revine în vreo câteva minute. În vreo câteva minute în jocul ăsta. Dar eu cum am făcut noapte... Uite, a revenit lumina singurică, da. Până fac eu 1% la baterie. Pentru că da. Bă, care ascultați aici muzică copyright. Ok, cam asta ar fi aproape totul la modul ăsta. Trebuie să găsesc un bancomat, dar naiba știi pe unde e. Are ce se întâmplă dacă... Asta. Mă... Uneori îți apare să explodeze, alteori nu, e un leac mai greu să dai seama cu modul ăsta. Ce și cum. Hai mă, explodează mă. Uneori merge, uneori nu merge, pentru că mie nu prea merge acum, pentru că, da, marea parte a plăcii video e consumată de
GTA 5 și de Fraps. Că asta îmi fură toate resurse. Sau cum vrei tu să-i zici. Stai și eu. Nu știi ceva. LOL. LOL, cum a spurat aia. Bidoanie de way, hai să vedem ce mai face acest mod, dar cam asta e tot ce face. În afară să-ți dea wanted level-ul ca în ăla. Hai să fac și level. Ce? De ce? Nu merge. Ciudat e că mie nu merge. Dar poate pentru că am dat restart la GTA 5, cine știe. S-ar putea să fie din cauza asta. Oribil. Da, deci cam ăsta a fuseră mult showcase-ul. O să mai descoperi tu pe parcurs ce și cum. Eu nu o să-ți arăt cum se instalează pentru că leneș, pentru că nu vreau să înveți desktop-ul, imaginea de desktop, mizeria de pe desktop. Da. Dar în fine, cum vezi, eu am canal nou, pe la vechiul. Ce n-ai? Pe la vechiul eu am avut vreo 100 de abonați și vreau să-i refac înapoi minim 100. Pentru că, na, mi-a plăcut mereu să fac YouTube și să am mai mulți și subscriber decât like, da. Dar cam asta, stai să... Ești mă. Stai să fac un end așa mai frumos. Dar spre finalul acestui video eu vreau să zic că dacă v-a plăcut acest video să dați like, share și subscribe ca să vadă... Stai, m-am încurcat. Dacă ți-a plăcut acest video, dă like, subscribe și share să vadă toți prietenii ce fac eu și să le placă și lor. Pentru că da. Dar nu mai am ce să zic. Și nu știu de ce am zis dar. No, hai să aruncăm mașina asta în flăcuță. Stai că să fac așa. Se ia foc. Deci când o să explodeze mașina asta, atunci o să închid eu video, deci... Nu, hai pa, ne vedem data viitoare când eu o să mai postez, nu, hai pa!